în episodul de azi din Romontania. Deschidem o poartă, trecem un pod, mergem pe un deal. Ne aflăm în Moieciul de Sus, în județul Brașov. Astăzi vom face un traseu ecoturistic, o idee mai lejer decât ceea ce facem noi de obicei pe canalul 9 to 5 Nomads. Traseul poartă numele de T9, înconjoară Moieciul de Sus pe dealurile din împrejurim, ajunge și la Amfiteatrul Transilvaniei, o să vă arătăm mai târziu ce înseamnă asta, și din loc în loc, cred că din toate locurile, avem priveliști superbe înspre munții Piatra Craiului și munții Bucegi. Eventual și fără cabluri. La vreo 20 de minute de mers de Moieciu, pe lângă Căpițe, Căsuțe, am ajuns în Poiana Andolia, care se deschide undeva în spatele nostru, însă foarte mișto este cum se văd munții Bucegi în partea aia de unde venim. După ce vom ieși din Poiana asta, o să intrăm printre pădure și drumul nostru va continua drept înainte încolo. Asta este capătul Poianei Andolia, în partea asta este pensiunea Andolia, iar pentru a ajunge aici a trebuit să dăm la o parte un gard, a trebuit să desfacem mai apoi o poartă, nu știu care ar fi un alt drum pentru a ajunge aici. Însă priveliște în spate e bestială. De aici ne-am început coborârea prin pădurea deasă. Aici în pădure s-a lăsat puțin. Am ieșit din pădure, acum suntem la cheile Grădiște, o să mergem prin sat câteva sute de metri, după care vom face dreapta și vom urca pe deal. Dreapta și vom urca pe deal. Încolo. Hai! Trecem podul peste Grădiștea, facem stânga, urmăm drumul și apoi vom urca în dreapta. O să fie marcat traseul cu omul portocaliu. Așa arată Grădiștea și pădurea din spatele ei. Nu mai sta pe telefon. Dar ce să fac în natură? Din păcate, aici traseul te obligă să mergi o bucată fix pe marginea drumului, prin noxele mașinilor. Am ajuns în punctul unde părăsim șoseaua, în spatele meu se poate vedea panoul unde este descris încă o dată traseul nou
și pe acolo facem dreapta și vom urca pe deal acolo. Și ai văzut că România a antrenat 1-1 cu Finlanda? Da, mă, ce aiurea. Păcat. Edi Ordănescu știe treaba. Am ajuns pe dealul Cremenii, am ajuns în vârf. Din păcate, Piatra Craiului sunt acoperiți de nori. Din fericire, în continuare bucegii sunt vizibili, se vede foarte mișto. Am urcat ceva, vreo 200 și ceva, 300 de metri. Vom merge în continuare pe dealul ăsta până la Amfiteatrul Transilvaniei, cam 1 km, 2 km mai departe, înainte. Tot pe același deal ne aflăm. Am trecut pe lângă câteva căsuțe tradiționale, câteva șuri, câteva căpițe de paie. Mergem tot înainte, ne întoarcem practic înspre Moieciul de Sus. Suntem deja de vreo 5 ore pe traseul ăsta. Bine, am mers încet pentru că am făcut și poze, filmări. Ce părere ai? Cum ți se pare? Este pe cât de accesibil, pe atât de frumos. Ok. Nu mă așteptam la un răspuns elocvent și în același timp corect. Dar bun, continuăm. Ne auzim mai încolo. Amfiteatrul Transilvaniei era cam aglomerat pentru gustul nostru, așa că ne-am refugiat în vârful unui deal. Am ajuns la Amfiteatrul Transilvaniei. Ăsta este și capătul traseului nostru. Bine, capătul va fi în Moieciul de Sus. Mai sunt vreo 20 de minute prin pădure de coborât, dar nu cred că mai e mare lucru de văzut pe acolo. Un traseu lejer, frumos, peisaje superbe și într-o parte și în alta. Din păcate, Piatra Craiului a fost acoperit cu nori toată ziua, însă bucegii s-au văzut mișto. Cred că poate fi și mai frumos peisajul decât a fost astăzi. Da, cam asta ar fi. Până data viitoare, la revedere!